Da, bună ziua lume, astăzi este un nou episod din Lumea pentru începători Minecraft. Și astăzi o să facem un episod. Azi cred că am postat episodul, postăm episodul 4, este la upload și acum se face. Acum o să-l facem pe al 5. Eu o să... Pe al 4-lea. Nu pe al 5-lea. Da, pe al Dar, 5-lea? Vă rugăm foarte mult să spuneți prietenilor. Da. Spuneți prietenilor care au cont de YouTube și să ne dați un like, un coment, subscribe, share, abonați. Da, deci vă rugăm foarte mult și haideți să începem, dar trebuie să se încarce lumea asta. Și Sakura se joacă la Farmer. Oh! Am Asta început. mai vezi că se va face seara. Ce? Se va face seara. Nu Lar. Da, nu da să văd. Și putem să facem un snapshot ca să, cum să fie ăla la episodul 4. Cred că o să facem asta. A prins să-și timerul? Da. Așa. Ce ești? Și dacă vă place de noi, spuneți printr-un coment sau pur și simplu dați-ne un like. Da. Dar n-am reușit să facem casa O în facem. acest episod. Poate o să terminăm în episodul următor. Deci, hai să facem un snapshot pentru Sol 4. Ce zici? Păi este Minecraft pentru începători în seria asta. Nu s-o numim Minecraft pentru începători. Hai mă. Nu. Bine, o să facem un pic asta. Bine. Cât e 6? Hei! Da, cred că o să-mi dea Creș. Da. Scuzați-ne pentru lagul ăsta uimitor. Ah, se revine. Deci, Flavu, spunem asta pe YouTube sau? Păi cam nu. Nu o să punem pentru Bine. fani. O pune pentru fani. Dacă avem cum. Mamă, dar sper să luăm măcar un like. Da, deci vă rugăm un like. Putem să strângem și noi 5 like-uri măcar. Măcar să facem și noi într-o săptămână 5 like-uri. Da, deci vă rugăm foarte mult. Vă rugăm foarte mult până să nu înceapă grozăvia de școală. Vă rugăm mult. Bine că nu e chiar așa de rea școala, dar ce să spun? Unilor nu le place. Nu le place. Mie, sincer să vă spun, îmi place
un Snapchat. Și dăm un F2. Tac. Tac. Da, da, ca să faceți asta, apăsați F5. F5. Tac, pac, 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 pac. În cine dai? În Dirt. Oare câte vizionări am făcut până acum? 0, să zicem și noi. Da. Nu le mai duc Scuzați-ne, Sakura s-a dus până la bucătărie. Că unde s-au prietenii noștri. Da, o să am eu probleme cu lagul, dar o să se rezolve. O să-mi iau și eu calculatorul nou și am calculator de fapt, dar cum v-am și mai zis, nu știu să-l montez. Și ia să umblu eu puțin până pe la opțiune. O să... Bă, dar de asta la maxim. Să vedem mult mai bine. Dacă am... Așa. O să merg mai bine. Da, mergi mai bine. Restul. Ma, ce bine merge. În sfârșit am scăpat puțin de la... Da. Da. Și Sakura au câte la timer? 7 minute. Da, mai este... Aoleu, și nu mai avem pickaxe. Doar ce te spun. N-am pickaxe-ul acolo. Da, și trebuie să-l bagi în Minecraft. Când lovești pe cineva cu bățul, să-i dai mai mult damage, că e ca o bâtă. Bățul ăsta e ca o bâtă. Uite-te și tu la lună dacă se ridică. Se ridică. Am crafting table la mine, am noroc. Hai să fac 2 pickaxe-uri, unul de rezervă. Bă, un topor și o lopată. Toporam. Nu un topor de rezist. Dar pune și tu toți. Și o să mai vadă oamenii. Oh, că acolo văd. Bine, scuzați-ne, poate voi nu vedeați. Cine știe, da. Mai avem 2 minute. Deci, Și da, cred că episoadele următoare vor fi de vreo 10-11 minute, da? De vreo 15 minute. dacă vă enerv. V-am spus și o să vă mai spun. Dacă vă supără ceva, spuneți-ne. Noi nu ne supărăm. Și o să, cred că o să facem un blog să ne spuneți acolo ce vă supără sau ce nu vă supără. Sau ce vă place sau ce nu vă Da. place. Noi putem să facem asta. Deci de lag nu putem să scăpăm. Deci sigur nu vă place lagul. Dar o să-mi iau, Ce timpul să închidem? mai bine. Bine, deci acesta a fost al 5-lea episod de Minecraft Survival. Da, deci o să bye bye, like, comment și subscribe. Nu uitați. Pa, pa! Pa, pa, și să nu uitați să spuneți prietenilor de noi. Da, Pa! pa!